Baropodometria este o metodă prin care studiem punctele de presiune maximă și minimă de la nivelul plantelor, presiune exercitată de greutatea corporală proprie fiecărei persoane. La Clinica Multimedica dispunem de un baropodometru electronic format dintr-un senzor de presiune și un calculator, mai exact un program de calculator, care transformă presiunea exercitată de greutatea pacientului într-o imagine grafică. Imaginea grafică obținută în urma testului baropodometric ne ajută să stabilim dacă pacientul are nevoie de talonete personalizate sau dacă are nevoie doar de un program de gimnastică de asemenea personalizat. Taloneta personalizată ne ajută să corectăm postura pacientului începând de la tălpi spre articulațiile coxofemorale, bazin, coloană vertebrală și cap. Este foarte utilă în cazul persoanelor care suferă de platfus. Această talonetă practic ajută la remodelarea tălpii persoanei. De asemenea, aceeași talonetă personalizată este utilă în cazurile în care talpa pacientului prezintă o curbură accentuată, practic sprijinul realizându-se doar pe două puncte, partea din față, respectiv partea din spate a tălpii. Folosind o talonetă personalizată, umplem spațiul de mijloc al tălpii pacientului, care în mod normal ar fi trebuit să prezinte o suprafață de contact continuă. Dacă în urma testului de baropodometrie stabilim că pacientul are nevoie de un program personalizat de gimnastică medicală, acest program va fi stabilit de un kinetoterapeut și va include o gamă largă de tehnici și metode specifice kinetoterapiei. Baropodometria ajută la depistarea atitudinilor deficitare la nivelul aparatului locomotor, precum și la anticiparea unor afecțiuni de natură mecanică la nivelul coloanei vertebrale. Testul este recomandat tuturor categoriilor de vârstă, de la copii de 4-5 ani până la persoane de vârsta a treia. De asemenea, este foarte util și sportivilor de performanță, care își pot verifica periodic postura și echilibrul.